Bună ziua, dragele mele! Astăzi doresc să vă prezint unul din produsele mele preferate pentru îngrijirea locuinței, bineînțeles de la Life Care Biohouse. Și este vorba despre detergentul universal cu ulei esențial de portocale. Este un produs biodegradabil, ambalaj 100% reciclat, un produs vegan, fără ingrediente de origine animală și ce este important pentru mine, nu este testat pe animale. Haideți să vedem pe ce suprafețe îl voi folosi eu astăzi și cum se folosește. Deci, am un recipient cu pulverizator pe care îl voi umple cu apă, agităm un pic flaconul nostru, deci nu foarte energic, eu cam un dopușor pun la 1 litru de apă și haideți să mergem la masa mea din bucătărie. Deci este foarte ușor de folosit, pulverizăm, iar cu o lavetă uscată, nu este nevoie să frecăm foarte energic, da? Pentru că este un produs foarte ușor de folosit. Și haideți să vedem, ia uitați aici, ia uitați cum lucește masa mea din bucătărie. Deci ador acest detergent, a fost dragoste la prima vedere, dar el se poate folosi nu doar pe lemn, ci și pe suprafețele din plastic, ceramică, sticlă, linoleu și metal. Aici avem mobila mea din bucătărie, din același material, din lemn masiv. Ia uitați, o minunăție, deci îl iubesc. Dragele mele, dacă doriți să folosiți produse de calitate, produse bio și ecodegradabile și bineînțeles economice, vă aștept în privat.